Bună ziua! Numele meu este Jennifer și astăzi am decis să înregistrez acest videoclip despre cel mai popular produs de pierdere în greutate, Fat Burn Active. Fat Burn Active este un supliment alimentar a cărui formulă unică accelerează în mod eficient arderea țesutului adipos și vă ajută să obțineți corpul la care ați visat întotdeauna. Dar mai întâi trebuie să știi că Fat Burn Active supliment poate fi vândut doar pe site-ul oficial al producătorului. Am lăsat deja linkul aici în descrierea videoclipului pentru a te ajuta. Aici vei găsi produsul original, cu garanție și certificat de aprobare. Fat Burn Active este un produs a cărui formulă a fost dezvoltată în așa fel încât de a asigura rezultate maxime în cel mai scurt timp posibil. De la primele zile de utilizare, acesta stimulează procesele din organism care ajută în mod eficient la arderea grăsimilor și facilitează punerea în aplicare a planurilor de antrenament. Este o soluție atât pentru sportivi, cât și pentru cei care fac exerciții fizice pentru propriile nevoi. Facilitează arderea țesutului adipos. Ingredientele conținute în Fat Burn Active ajută lipoliza în mai multe moduri. Ele acționează ca termogenice, adică compuși care cresc temperatura corpului. Efectul este de a crește cheltuielile energetice și de a obține energie din țesutul lipidic. Acești compuși au, de asemenea, capacitatea de a activa lipaza, de a stimula metabolismul și secreția de sucuri digestive. Preparatul optimizează metabolismul organismului. Prin stimularea sucurilor digestive, extractele conținute în preparatul Fat Burn Active contribuie la creșterea intensității metabolismului. În plus, accelerarea termogenezei obligă organismul să consume energie. Această energie este apoi recuperată, printre altele, optimizând metabolismul. Preparatul crește eficiența organismului. Indiferent de greutatea inițială și de nivelul de exerciții fizice, suplimentul alimentar Fat Burn Active va face diferența în performanța dumneavoastră. Ingredientele produsului eliberează energie și facilitează exercițiile fizice. Pregătirea vă ajută să vă sculptați corpul. Vitaminele, mineralele și extractele din aceste capsule ajută la gestionarea energiei. În plus, prin stimularea secreției de hormoni și susținerea activității sistemelor circulator, respirator și nervos, acestea pot crește performanța fizică și pot facilita creșterea masei corporale. Sper că acest video te-a ajutat. Dacă ai întrebări, mă poți suna aici, în comentarii, la care vă voi răspunde.